bine ați la un nou promovare server. Astăzi facem promovare la serverul, stați să vedeți CPU, unde n-ai bani, ok, l-o șterg. Serverul să veți în descriere și vă rog să intrați și mă puteți întâlni pe mine și pe ownerul acesta cu skin șmecher. Și pe mine, bă. Da, suntem în Confugudars, a intrat și pe server. Aici dacă vreți să donați helper 3 euro, VIP 4 euro, moderator 6 euro, ultra 50 euro, hero 10 euro, admin 15 euro și operator 20 de euro. Deci da, v-aș ruga să intrați la 7 player on, începe eventul cu grade. Puteți vedeți că are deja 3 minigame-uri, parcurs, survival și un V1. Deci da, cam asta a fost episodul de azi, sper să intrați pe server. Aici mă puteți întâlni pe mine și pe acest Dililos. Și da, eu am fost Marc, ne vedem data viitoare, pa!